Alo și bine m-am regăsit la un nou episod de Banho Pro. Nu știu dacă știți jocul ăsta, dar da, trebuie să faci parcurs. Cuțitele astea sunt doar așa de fentă, adică da, nu trebuie să te omori sau din astea. Nu, doar trebuie să faci parcurs și m-am gândit să facem 3 hărți. Dacă vă place seria asta, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Mie îmi place, de fapt, eu doar încerc jocul ăsta să văd cum e. Am mai jucat, dar da. M-am gândit să fac și eu un videoclip, că am văzut că Ian se joacă, prieten de meu, e un prieten de meu. Da, am terminat o hartă, voi pune în pauză să... Da, venim imediat. Ok, am zis asta că am ieșit de pe mapă și am intrat pe alta. Bun. Joc numai de o săptămână și îmi place jocul ăsta. Dacă vă place și voi, nu uitați să mă susțineți cu un like, share și un subscribe. Dacă strângem maxim 100 sau 500 de like-uri, 100 de like-uri, da, sunt foarte mulțumit. Da. Ok. Cam enervant uneori, unele hărți sunt cam enervante. Enervante, de ce? Nu știu. V-am zis, gâtul meu, da, este praf. Dar hei, asta va fi a doua hartă, după voi mai face una care nu este așa grea ca asta, din câte am văzut. N-am mai făcut hărțile astea prima dată, după cum am văzut că astea cu lavă și alte cu clădiri și bănuiesc că e mai ușor, adică cum, bă? Ok, este pauză. Da, am pus pauză că a fost o reclamă. Eu tot m-am gândit să văd ce postez. Minecraft, Among Us sau Banho Pro și am zis că dacă tot e un joculeț care nu prea îl știe absolut nimeni, hai să încerc, poate vă place. Among Us bănesc că îl știți și la fel și Minecraft bănesc că îl știți. De obicei eu am și Brawl Stars, dar nu postez. Bine, s-ar putea să postez mâine cu Brawl Stars, dar fiți atenți. Nu iau de la capăt că n-am știut că m-am instalat Brawl Stars că o să postez și cu Brawl Stars, așa că n-am știut dacă o să postez și n-am luat, am 9000 de trofee, sper că e bine și așa. Am 33 de brawleri. O să vedeți voi mâine că mă joc Brawl Stars, nu Minecraft. Și atunci joia viitoare voi posta cu Minecraft. Programul meu de postat este joi, miercuri și sâmbătă. Joi, vineri și sâmbătă. Da. Ne vedem că trebuie să ies de pe mapă și să intru pe alta. Ok. Aceasta este mapa. Da. Este o mapă decentă, să zic, cum o văd așa. Cam lungă, cred, adică se vede că așa cum e lungă și grea nu prea îi, am făcut parcururile astea.
Așa, uite acolo, start, văd finish-ul. Da. Bun. Ok. Eu zic că nu. Mai voi să mai fac încă o hartă. Dar doar una. Asta. Îmi fac doar harta asta că... De ce nu? Da. Haide, mă. Ok. Așa. Doamne. Ăștia se trag. Vreau să văd ce acolo. Cred că se ridică sau se dă jos. Ah, ok. Ok. What? Vreau să văd ce e acolo, dude. Adică, man. Dacă atinge ala mori? What the f... N-am știut. Ma... Dar nu e harta asta, nu e grea deloc, da. Sunt eu prea în apă. What? De ce a murit, man? Nu înțeleg de ce a murit, dar în fine. Habar nu. Wow. Mamă. Easy. Așa. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, share, subscribe. I-a fost Pingo. Pa, pa!